conmigo. ¿Chula? Ca învățasem rostul, ca în casa pernei să nu uit a pune un fur de pasăre frumoasă, cântătoare, ușor să fie somnul la prunci și la oricine. De mă vedeți în fiecare dimineață, ducând pe umeri noaptea atât de grea, e pentru că aștept pe sub pădure să prind în palme fulgi de turturea, ca să-i împart în tot atâtea perne, punând și un strop de suflet de la mine, frânturi de cântec, leagăne și zise, ușor să fie somnul la prunci și la oricine. Luam ghiozdanul și plecam la școală, dar nu uitam ca mâna tatei să sărut. Mulți ani, mulți, mulți de tot, deloc urât aceasta nu mi s-a părut. S-a dus de atunci timp și azi, când lângă poarta veche mă așteaptă și vrea să mă sărute în obraz, eu îi cuprind în palme mâna dreaptă, fie sărut când el n-ar vrea să o lase, cu gândul poate că mi-ar fi rușine de lumea de la porți care își trimite privirea toată numai către mine. Dar o sărut. El mă privește simplu, înțelegând că mâna lui bătrână, osoasă, aspră și cu bătături, o simt și eu la fel ca el, stăpână peste întreaga fire, pe pluguri, sape, coase, pe vânt, pe ploi, pe grindin și zăpadă, stăpână peste lanurile coapte, pe tot ce ochiul poate în jur să vadă. Simt lângă buzele ce reunesc cu ea, pământul scorbonit în primăvară, arșița verii, toamna plină de roade, gerul cumplit al iernii întregi, și iară-i strâng mâna și-o sărut, găsind acolo în căușul palmei de smierdarea ei, și bucurile din ani, și supărarea, tot greul din trecut, toți anii mei. V-au durut vreodată mâinile mamei? Cum? Ați uitat vremea de legănat pe brațele ei, ducându-vă către câmp, aducându-vă spre sat, acoperindu-vă somnul în mers legănat? Cum? I-ați uitat toate fugile disperate, oprite la ușile bogate sau la cele în spatele cărora, albele, frumoasele halate,
despărțau clipele vieții unora de plecarea în altă lume? Nu. Nu se poate să nu le fi durut mâinile mamei măcar o singură dată de când v-a făcut. Păstrase mama într-o cosă veche câteva nuci din toamna ce-a trecut și toți creasă în caută de un pe acasă, de fapt pentru un gând de ea știut. Și sărutându-mă înainte de plecare, opriți lângă zaplazul de o nuci, își amintește mama cosa veche și în buzunare îmi dă de acolo niște nuci. Când mâinile-i sărut, apoi obrajii, și-i spun că am să mai trec pe acasă iar, cu mâinile bătrâne-mi prinde brațul și mă privește în ochi, spunându-mi rar. Să cauți o grădină sau vreun colț de drum, un parc așa cumva pe lângă tine și una lângă alta să le pui, să crească un nuc acolo de la mine. A venit vremea de ne-am adunat și ne tot întrebam de unde am plecat, de unde am plecat. Înghesuiți, abia încăpeam la masa rotundă și joasă, acasă, acasă, acasă. Plânsul răsuțit în vârf de coase și în furci suite vechile dureri, ieșiseră părinții de prin case la începutul acelei primăveri. Stă astăzi coasa ridicată în grindă cu o ruginită lacrimă de atunci, rămasă peste ani să nu se piardă amrăciunea ei sub braz de lungi. Eu urc și-o mai mângâi câteodată, dar mai aud când bradă pruncii. Ce? Mie îmi stă în suflet vorba tatii pentru că am auzit povestea ei. Dacă mergând pe acasă câteodată, nu mai găsiți pe-ai voștri în bătătură și pispa vă șoptește că au plecat să cântărească a timpului măsură, nu-i căutați prin sat, că ei sunt duși să hodinească în piatra lui Brâncuș. Când nu ești lângă mine și ochii ți-ascult,
și dorul de tine să adorm nu mă lasă, pădurea de trunchiuri în stare aș fi să o culc la pământ cu tăișul de coasă. Și dorul de tine e atâta de greu, atâta mi-nvăluie pragul și casa, că-n mine trimite un gând să mă duc pădurea să adun în poloage cu coasa. Și când peste ani rădăcină voi fi a vreunui trunchi din pădurea frumoasă, tot dorul de tine striga mă va iar acasă, acasă, acasă.